dragilor, eu sunt Stella, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă sugerez o rețetă foarte simplă, plăcinta cu nuci și stafide. Se prepară doar în 30 de minute. Vom pregăti cea mai simplă plăcintă. Aveți nevoie de orice fel de aluat care vă place. Vreți aluat de tarte, vreți un aluat foietaj, doriți să preparați dumneavoastră aluatul, nu aveți decât. Deci se potrivește cu orice fel de aluat. Eu voi folosi un aluat cumpărat din foietaj, că am zis că fac o plăcintă rapidă. Deci o facem dintr-un aluat gata. Așa. Voi decupa forma tăvii. Acum depinde fiecare ce fel de tavă aveți. Aia decupați forma sau faceți aluatul în casă. Puteți să găsiți un foietaj de casă. V-am mai arătat eu rețete. Eu un pic așa aproximativ am să scot din el. Ca să-i dau forma cât se poate de rotundă. Așa. Avem forma. Din restul am să-l lipesc pe aici, pe colo. Se potrivește foarte bine cu aluatul de tarte, la fel plăcinta asta. Ideea este să umplem forma cu aluat, să-i dăm o formă. După ce am îmbrăcat forma în aluat, avem nevoie de nuci, alune, ce vă plac. Eu am un mix de nuci și alune, 300 de grame. Și mai vin cu 200 de grame de stafide. Așa. Le amestec un pic. Până aici ați văzut, este joacă de copii, ne-am distrat. Dar în același timp gătim ceva gustos. Acum, dragilor, trecem la ultimul pas. Avem nevoie de 5 albușuri, în care adaug 150 de grame de zahăr. Incorporez un pic zahăr în albuș, nu insistăm foarte mult. Și mai venim cu 150 de grame de unt topit. Amestecăm un pic compoziția. Așa, să fie omogenă. Ne interesează zahărul, cât de cât să se încorporeze. Atât, observați, avem o compoziție lichidă. Așa, acum aceasta, turnăm compoziția peste nuci. Și acum, dragilor, merge la cuptor pentru 30 de minute la 160 de grade. Scos-o din cuptor. Acum vin cu un pic de zahăr pudră și o lăsăm să se răcească. Apoi o porționez și vă arăt. Este o plăcintă din aia crunch, așa, crocantă. Bianca iubește genul ăsta de dulciuri. Și este o plăcintă simplă, dragilor, o plăcintă de duminică. Eu duminică am și gătit-o pentru familia mea și vă recomand cu drag. Într-o secundă vă arăt exact cum se prezintă și la tăiere. Așa se prezintă, dragilor, plăcinta la tăiere. Este o plăcintă gustoasă, simplu de preparat și foarte aromată. Eu vă recomand cu drag să pregătiți această plăcintă cu nuci și stafide. E o plăcintă de duminică. V-am pupat!